Chiar crezi că este o idee bună să facem concediul la ai tăi? Muncim de atâția ani în străinătate. Îți spun eu, nicăieri nu e mai frumos ca acasă. Plus că mi-este dor și de mami. Ție nu ți este dor de mama soacră? Bună ziua, măi copii, bine ați venit! Măi da, la telefon, parcă voi mi-ați spus mie că ajungeți pe la ora 10. Este ora 12, unde ați umblat voi 2 ore până acum? Să rămână mami. A avut întârziere avionul, n-am găsit nici taxiul și am închiriat o mașină. Iar dați banii numai pe prostii, măi, dar de ce n-ați sunat că venea taică tu imediat și vă lua? Am zis să nu vă deranjăm. Da, n-am vrut să vă mai deranjăm. Iubitul lui mama, măi, dar și ai slăbit și așa ești de arăs de obosă. Vină, mamă, în casă și te odihnești. Hai, vină în casă, vină. Acasă. Vom avea cel mai tare concediu la ai mei, să vezi. Cu siguranță. Vai, mamă! Dar ți-i fata asta nu-ți dă de mâncare deloc? Uite, măi, ce slab ești, cămașa asta stă pe tine ca pe gard. Măi, fată, pe tine nu te-a învățat mama ta să ai grijă de bărbat? Să-l aștepți cu mâncare caldă pe masă? Dai comandă în fiecare zi chiar. Auzi, comandă! Dar nu-i ca mâncarea făcută de mine. De asta nici nu mănânc, uite, de asta e și așa de slab. Hai, mamă, la masă, hai, că ți-a făcut mama mâncarea ta preferată. Vino încoace să mănânci, mamă. Hai. Nu sta cât stă norocul. Nu sta ca o prințesă. Ajută-mă să așez farfuriile. Ce mă bucur că ați ales să faceți concediu acasă, măi copii, și o să aveți liniște. Aoleu, nu astea. Ăsta e modelul pentru Revelion. Stai jos, lasă că fac eu. Na, mamă, putea și mai bine, dar... Na, înțeleg, atât ai putut cu unghiile alea. Băi, dar eu nu înțeleg acum, de ce ți-ai pus tu unghii cu gel dacă știai că vii aici la mama la țară, unde este treabă? Știi ce te roagă mama acum? Uite, mai am niște rânduri de fasole neprășite în grădină. Te rog eu să te duci să le prășești tu. Da, sunt concediu. În concediu? Măi, mamă, aici nu-i hotel. Aici ești acasă la mine. Aici, soacra comandă. Și acum, na, ce să zic, hai să te odihnești, mamă. Dar după ce ai să te duci în grădină și ai să prășești rândulețele alea de fasole. Te roagă, mamă. Hai de mine și de mine, mai fată, dă încoace sapa asta la mine. Tu, o fată așa firavă, cum să prășești tu? Te-a trimis nevastă mea, așa-i? Da, tata socru, m-a trimis mama soacră să o ajut la prășit. Poți să mă pun rău cu ea? Ei, nu mai băgași tu în seamă, doar știi că vorbești mult și aiurea. Du-te în casă și te odihnește că ești obosită de pe drum. Și profită de clipele frumoase, că doar ești în concediu. Hai ce las că termin eu. Sunteți sigur? Da, foarte sigur. Cum ai dormit, băiatul, mami? Mami, am dormit foarte bine. Ia și te odihnește, mamă, că ai nevoie la cât muncești acolo în străinătate. Poți să mă duc să fac un duș? Da, ai terminat, mamă, de prăjit fasolele alea din grădină? A zis că termină tata socru. Ia uzi, mai, ai terminat tu de prăjit la fasolele celea? Bineînțeles, am terminat eu, că copiii ăștia în ziua de astăzi nu te poți baza pe ei. Nici nu știa să-ți iei sapa în mână. Dar de ce o pui la treabă pe Cosmina, mamă? Eu? Ia vrea.
Eu cred că mama ta are ceva cu mine. De când am venit, în continuu mă umilește. Ai spus că venim în concediu și eu stau cu sapa prin grădină. Exagerez. Așa este mama. Așa se comportă ea cu toată lumea. Nu are nimic cu tine, crede-mă. Am să vorbesc eu cu ea și ai să vezi că nu mai sunt problemele astea. Și dacă toți suntem în concediu, nu vrei să închidem puțin ușa? Am nevoie de un masaj. La mama în cameră? Nu se poate așa ceva. Mi-ar fi mie rușine dacă ne prinde. Cum să ne prindă dacă închidem ușa? Și plus de asta suntem căsătoriți. Suntem căsătoriți. Dar nu îți ia la mama în cameră. Plus că știu eu foarte bine că ăsta e un păcat. Băi, dar ce noroc că ai venit, măi băiete, în concediu la noi, că n-aveam cu cine să montez masa asta, măi. Hai, ține-o leacă mai sus, o leacă mai sus. Da, trebuie să ridici și din partea asta. Tată, dar nu pot să țin din partea aia altă, că eu țin de aici. N-am cum să ajung acolo. Mamă, ține tu din partea aia. Eu? Eu să țin? Să fie nevastă ta, nu? Cosmina! Cosmina, vină puțin! Tată, ține tu, te rog. Mă duc să văd ce faci. Unde ești că avem de montat o mobilă? Sunt în concediu la masaj. La masaj? Ce fel de masaj e ăla? Un masaj cu final fericit, dragul meu soț. Dacă v-a plăcut acest video, scrieți în comentarii, lăsați un like și bineînțeles să dăm un share să vadă și prietenii voștri. Acest video, fraților, este inspirat din fapte reale. Sunt lângă casa lui Mitică și vreau să vă anunț că săptămâna viitoare, vineri, postăm un video super tare, se numește Sapa cu inteligența artificială. Iar în acest moment, clipul este în premieră. Deci, intrați în comentarii, apăsați pe link, vă duce pe premieră și setați un memento să fiți primii, fraților. Dacă doriți să mai zâmbiți încă o dată, apăsați play din nou la acest video. Hai să aveți un weekend frumos, sănătate la toată lumea și Doamne ajută!